Mare, te penaptu mengesote căra, ca te maja, te căra, te calove, te maja, te pia, te maja pogava, te va cără, te nau cabina, te mai căra. De te căra, așa su iară sa, ca te ja, te căra, holove, na, opa, așa su iară sa, opa, ha. Na, zalo, cara, nu bia, te ve cără, mama tu. Te parico de porrado, opa, așa, no, la șisa, domnule, să te mai. No, păi să te mai căra, să te mai pena, mai ia pe gava, mai căra hebuci, mai la holoveli, mai ucutorul maso, slănino, maho, mai na cărăle purdaulingă, te mai ca, mai căra hamingăloveli, să te căra, mai pia exăga, mai delgo patronul exăga love, te mai pia. Da? Care? Cara, să te căra. Da, te căra, te dilava, te lovete na căra, opa așa, că să da, ca deja, să te căra, opa așa, o sorină la cără-l canci. Tu sora că rămân la filmele YouTube.